Salutare băieții și bine ați venit la un nou clip pe canalul de YouTube Live 2020S. Eu sunt Erdu, astăzi facem o recapitulare la challenge. Am reușit să înverzim primul pariu pe care l-am postat ieri pe canalul gratuit de Telegram. Nu am avut timp să filmez, să editez, să postez aici pe YouTube. Prin urmare am postat acolo, așa că vă invit, dacă nu sunteți deja membri, să vă alăturați, este 100% gratuit. În așa fel încât să fiți mereu la curent, să primiți notificări de fiecare dată când postez ceva nou. Pariul simplu, zic eu, victorie României, au defilat românii ieri în Cipru, 3-0 de la pauză, pariul nostru a fost stabilit câștigător datorită superavantajului, iar al doilea pariu de pe bilet, Polonia cu Portugalia, gol la pauză și peste 2,5 goluri în meci, la fel un pariu fără emoții. Pentru astăzi am ales un meci de la ora 19, da? Pentru că intenționez să joc pasul 3 la meciurile de diseară, în cazul în care trecem de pariul 2. Malta cu Moldova, peste 4,5 cartonașe în meci și șansă dublă X2, cotă 2,40 în total. Mi se pare un pariu interesant și destul de ușor de bifat. Poate vi se par multe cartonașe, dar dacă vă uitați puțin pe statistici, o să vedeți că și Malta și Moldova sunt echipe care joacă destul de dur și care primesc destul de multe cartonașe. La fel, ultimele două meciuri disputate între cele două naționale, peste 5 cartonașe în ambele, lucru care îmi dă încredere că și astăzi o să vedem cel puțin la fel de multe cartonașe și cred că moldovenii, da, nu pierd astăzi. Dacă trecem mai departe, pariul 3 îl postez pe canalul gratuit de Telegram, vă invit să vă alăturați acolo, unde bineînțeles găsiți și alte sugestii și pariuri live sau pre-match, da? Și informații utile despre pariuri și despre platformă. Ăsta este biletul, nu cred că este greu să-l bifăm, rămâne de văzut, ne vedem pe Telegram și mâine cu clip pe YouTube să facem update, să vedem cum stăm la challenge. Vă salut, zi bună și duminică plăcută tuturor!